Da. Ca de fiecare dată, ce pot să vă spun? Este că Albina încearcă să-și facă gruncioare de proteină, da, de aici. Și probabil cu siguranță să le duc în stup. O să mă duc puțin și pe la stup să vedem dacă aduce ceva, dar cu siguranță asta face, asta vor face. O să mă duc unde o să fie mai multă activitate, cred. Ia să așteptăm aici. Da. Se pare că nu am găsit aici nimic. Ia să vedem aici. Da. Probabil că asta va face. Am văzut prin rame pentru că le-am luat pe toate la rând și am văzut că au mai găsit ele ceva polen prin zilele astea pe căldurile care au fost săptămâna trecută, ca să zic așa. Și am găsit în rame polen. Știu, le este foarte greu să ducă să strângă ele polen, dar știți cum e. Ele așa sunt făcute. Când vine căldura, să se ducă să-și dezvolte puțin coloniile lor. Aici este o nebunie mare. N-aș putea să spun care este cauza. Exact cum am și spus, ăsta numărul 15, nu mai am matcă la ea. A făcut niște boci din puietul care a făcut cu săptămânile înainte, săptămână, două înainte. Nu este să-l lași să meargă mai departe cu boci acum. E clar că așa le-am distrus pe toate, dar cu siguranță zilele următoare să se liniștească puțin. Sunt agitate acum pentru că am intrat eu pe acolo și le-am stricat socoteala. Dar cu siguranță ramele din el, 5-6 rame care le mai am aici, o să le dau celorlalte. Nu avem ce să facem, asta e, când ieși din iarnă, apar fel de surprize, degeaba le pregătești de iarnă, oricât ai încercat să faci lucrurile astea, nu poți să iasă toate la perfect, toate măcile. Să ieși până la capăt. Trebuie să fii norocos, prea norocos ca să scapi cu lucrurile astea. Da. O activitate destul de frumoasă. Iarăși am venit la proteina asta. Foarte frumos, o activitate foarte frumoasă. Se duc acolo, găsește, își face pe pe piciorușe, pune gronșuașe de cer scuze, da, proteina. Tot ce vedeți aici, nici n-am să mai iau de aici. Îl las aici, lasă în butoiul ăsta, chiar dacă fi să plouă, nu plouă în el. Cu siguranță o să fie ok. Și vom vedea ce va fi, așa va rămâne. Acum știți cum e, la cât stupe am eu? 10 stupi, nu am sute de stupi. În momentul anul ăsta am 15 stupi, 16 stupi, care au ieșit în iarnă, dar se pare că până la urmă să mai fie doar 15. Asta e. Doamne ajută măcar să aduc astea un pic de producție și pe urmă mai facem din ele niște roiuri, niște divizări de aici, măci care nu-și face treaba, probabil că vor mai fi schimbate. Și uite așa, asta înseamnă apicultorul și urmărește activitatea stupilor lor și încet, încet faci un pic de dezvoltare.
Cam asta e la Bogdana. E o zonă frumoasă. Avem și un pic de baltă aici lângă noi. Eu îi dau apă lângă aici pentru că îi dau apă din cauza că se obișnuiască aici, pentru că în apa asta mai punem câte ceva atunci când trebuie să facem un pic de portofil, mai punem anumite lucruri prin apă și de-aia le pun să se obișnuiască aici. Nu le las fără apă tot timp deloc. Chiar și iarna am avut apă în ele aici și când, dacă au înghețat sau dezghețat, ele a mers în continuare și a luat de acolo. De ce fac chestia asta? Pentru că v-am spus, în apa asta pot să pun și fel de lucruri pe care ar putea să le ajut la albine. Așa ar putea să se ducă și acolo. Probabil că se duce și acolo, dar majoritatea știe că sunt aici aproape și le ia de aici. Da. Dragii mei apicultori, îmi cer scuze că de multe ori o să încerc să văd dacă pot să le leg între ele lucrurile pe care le-am avut. Dacă nu, o să le dau așa mai multe în 2-3 zile. Una într-o zi, una într-o zi, una într-o zi. Ce pot să vă zic? Asta e stupina de la Bogdana. Dacă aveți ceva lucruri pe care mă refer la cei care sunt apicultori la început, care nu știu cum e primul an, care intră în iarnă sau care vor să deschidă din nou, să-și ia și ei 2-3 stupi. Așa, niște din experiența mea care am avut eu, ăsta este al 3-lea an la mine. Deci primul an a fost am intrat cu 4 stupi. Anul trecut am intrat în primăvară cu 4 stupi și am așteptat, a cules ceva miere, alea 4, ceva rapița. Mulțumitor pentru mine cel puțin, pentru că a fost prima mea experiență de a culege stup în miere. Am reușit. Cei 4 stupi, de fapt, ei cam 3 au adus ceva, cealaltă se pregătea să roiască, mă rog, tot felul de situații de genul ăsta. Și după salcăm n-a existat în zona noastră de aici, așa că n-aveam cum să mă duc eu un pastoral cu 4 stupi. Așa că singurul lucru, planul pe care l-am făcut eu pentru mine, am zis după ce salcăm să fac divizarea fiecărui stup. Și din ei am făcut destul de mulți, nu știu, cred că cam a ieșit cam undeva pe la 12 stupi, 13 stupi. Am reușit prin divizarea lor. Și restul, până pe vreo 3-4, au fost înmulțite cu rame, cu boci făcute de ele atunci, în perioada de rapiță, că ca să le mai slăbesc puțin, că erau foarte puternice și vreau să roiască și nu știu ce, a trebuit să iau câte o ramă, 2 și am mai făcut niște roiuri atunci, pe loc, cum s-ar zice. Da, tot felul de experiențe pe care le-am făcut și eu, o experiență care experiență plăcută pentru mine, am învățat de felul de lucruri, am făcut și greșeli, că de fiecare dată nu poți fără greșeli în apicultură, numai că cine nu-și asumă poate să zică că e perfect, dar nu există așa ceva. Așa că primul meu an mai plin, cum s-ar zice așa, pentru mine, așa că nu o să vă aduc prea multe informații așa la fiecare zi și nici pe săptămână, dar așa, din când în când, probabil că o să fac o chestie de genul ăsta, niște informații atunci când dezvălc puțin. Ele acum sunt pe 4-5 rame, da? Ele erau 5 și 6 rame, acum sunt 4 și 5 rame, deci ele au mai scăzut foarte mult pe iarnă, depopulat puțin, da? Și o să vă mai spun o dată, probabil în februarie, o să spun cam cum se face dezvoltarea. Nu știu dacă v-am spus, dar eu de când am vrut să merg pe varianta de rame monobloc,
Nu am să pun pe foiță de ceară, o să fac pe monobloc. Nu știu, toată lumea poate să spună ce o vrea. Eu, timpurile mele sunt limitate, toată lumea știe ce are de făcut. Consider că cel mai bun lucru în viață este să faci activitatea ta, să muncești cât mai puțin și nici de cum să muncești așa, doar ca să te ia capul și să spui, wow, leu, mai am de făcut nu știu câte rame, sau am de făcut nu știu ce, sau că n-am timp. Mai ales când ai și un serviciu și mai vrei să faci și apicultură, trebuie să faci ca activitatea ta de la apicultură trebuie să fie cât mai mult timp, să pierzi mai puțin timp în apicultură, da? Trebuie să fii mai eficient, da? Eu asta vreau să fac, de-aia toți stupii mei vor fi monobloc. O să mai vedeți rame pe între ele, dar încet le voi elimina. N-am avut cum să așa, pentru că au fost niște roiuri care erau pe lemn, pe rame de lemn. După aia am mai luat eu două familii undeva până în august, cred că. În august, da. Un prieten de-al meu, așa. Sau începutul lui iulie, ceva de genul ăsta. Și am luat 2 stupi de la el, tot așa pe rame de lemn. Da, eu nu o să stau să merg pe rame de lemn. Tot timpul, peste câțiva ani de zile, trebuie să le faci altele sau în fiecare an trebuie să pui mereu altele pentru că alea... Așa că pentru monobloc, pur și simplu, o răzuiești, pur și simplu, o speli, înjet, ai ceara și o folosești din nou. Pui ceară și o pui cu trafaretul de ceară și o pui la clădit din nou. Face toate lucrurile astea, e mai simplu. Da? Da. Bine, dragilor, atunci vă las. Voi încerca să vedem dacă reușesc să lipesc întreruperile mele pe făcute. Dacă nu, o să le dau așa ca atare. Și presupun că pe martie o să vă mai spun câteva informații legate despre albinele mele. Da? Vă trimit puțin către ele, să vedeți. Nu este mare lucru să faceți și voi același lucru pentru albinele voastre. O cutiuță din asta de 5 litri e 150 de lei. Le dai albinelor aici și e sigur o săptămână de zile roade la ele până nu se mai poată. O să vedeți. Hai, vă las. Multă sănătate și numai bine.